Salutare boscăiașilor, astăzi ne vom juca 99 Days alături din nou de Ștefan. Și sper ca să vă placă. Ieri scuzați-mă că n-am mai putut să postez, dar trebuia să plec undeva și am închis videoclipul și a murit și Ștefanel sau Aventurile lui Ștefan pe Daisy. Vă rog frumos, intrați și la el pe canal și sper doar ca să mai facă și el niște niște subscriberi. Să-i dăm drumul. Voi reveni când începe meciul. Runda. Nu știu cum să-i spun. Vom reveni. Am revenit, iar acum ne vom pune să spargem niște copaci. Trebuie ca să aprindem focul și de aceea voi sparge acum niște copăcei. A căzut drept pe capul la acel iepuraș. Am pus pe foc 69, 68. Se duce destul de repede focul și, cum ați mai și văzut, voi reveni când voi umple un sac. Am umplut sacul, iar acum vom merge și îl vom băga. Și în momentul de față voi pleca ca să caut niște... Nu știu, mă voi duce să caut niște chesturi, așa. Știți la ce mă refer. Uitați, aici este un chest. Mergem și îl deschidem. Sper doar să ne dea un revolver, că este foarte important. Oh, ne-a dat good sack. E perfect, e foarte bun pentru că ne încape să băgăm mai mult de-astea. Putem să băgăm mai mult. Uitați. Good sack și acum putem să băgăm. Nu-i nimica, nu-i nimica. Nu contează. Eu cu Ștefan nu stăm așa de aproape de foc niciodată. Uitați, aici este un camping și aici găsim foarte multe chestii. Uitați, aici încă un chest. Sper să găsesc aici ceva bun. Oh, am deja flashlight. Și unde este domnul Ștefanel? El este tocmai în partea cealaltă. Nu contează. Așa. Am luat de acolo. Am luat. Și așa de fier nu prea mai avem să luăm. Plecăm înapoi că nu prea avem ce să facem. Uitați aici încă o bucățică de coul. Mergem mai departe. What? Ce caut aici un iepuraș? Coulul îl băgăm pe foc. Punem aici fier și ce ține de fier. Old X. Scoatem Old X-ul și plecăm să luăm acest chest. Am ajuns, iar acum va trebui să luăm acest chest. Sper să fie ceva bun. Oh, perfect. Gazolină. What? Ce m-a speriat. Joi. Vreau să cad în trepul lui Ștefan. Trebuie de cam pe acum să ne pregătim cu un bandicoot, un picior de iepure și nu mai e niciun iepure, seriously, man? Bă, nu mai este niciun iepure. What? Uitați aici încă un iepuraș. Uitați aici acest lucru. Ne va trebui blana lui, blănița lui și sper să ne dea. Nu ne-a dat-o, dar măcar luăm mâncarea pentru că ne va ajuta foarte mult. Acum mai găsim lup și găsim doar... Uitați aici, încă un lupaiță.
și să omorâți. A murit. Nu m-am uitat la... Nu cred. Bă, unde e? Bă. Scriu, ai bandaj. Sper doar să aibă. Mamă! Dar nu mai înscrie, nu mai face nimica! Bă, mă lasă deoparte! Ștefănel! Salvează-mă! Din păcate... Ne. Poți să mă iei pe... Good. La poliție. Voi reveni când îmi va da, când îmi dă revive. Vom reveni. Scuzați-mă, am dat drumul din greșeală, dar am uitat să mai vorbesc. Scuzați-mă, vom reveni când va începe din nou această rundă. Mă scuzați, am stat pe telefon și dacă ți-a auzit ceva, îmi cer mii de scuze. Vom reveni. Mi-a dat rival, iar acum vom începe din nou să îi dăm drumul. Dar nu înțeleg de ce nu mai pot să mă mișc.
Day 4. Poți să mă miști, de ce? Fac ca nebună. M-am omorât din nou pentru că nu știu ce am. Nu mai pot să merg, pur și simplu. Hmm. Stați că eu nu vreau să opresc. Ah. Da. Și vreau să vă spun așa, cam atât a fost, prieteni, sper că v-a plăcut și ne vom revedea în curând, pentru că nu mai pot să mă mișc, după cum vezi, pot doar să sar și apăs doar W. V-am lăsat! Oh!